să punem radar pe YouTube. Ia așteaptă. Așteaptă, bă, deschide. Dă să arătăm la oameni că șoferul îți pornești cu șnorocul. Ce-ai zis? Ce-ai zis tu? Unde e el? A, Ianzi, ce-ai zis? Trebuie să-i fac cadavaie. Da, блядь, ce, că descări să-i cumperi. Rondel. Ia, ai bun cum o călcat așa la mu. A unde e oaia? Ajută câte ruble fut, că voi BMW, na. Da, eu în BMW n-am cheltuit atâția bani. Dar știi de ce?